Bine ați venit la Sanctuarul de Pisici, Forever Home. Eu mă numesc Remus și astăzi avem un invitat foarte special, Robert. A venit chiar din Statele Unite. Robert este unul dintre susținătorii noștri chiar de la început. El și soția lui Dana ne-au ajutat enorm de mult pisicile cele mai bolnave. Robert, ne poți spune un pic despre tine? Mersi frumos pentru invitație. Sunt Robert, am o pisică foarte dornică. Așa, hai sus. Juni. Da, level. O iau eu? Microfonul. Juni. Haideți. Okay. Bună, Remus. Da, mersi frumos pentru invitație. Sunt Robert, am crescut în România. Bunicii mei sunt, din partea mamei, sunt din această localitate unde este și sanctuarul. Am făcut studiile la București și am lucrat profesional aproape 10 ani acolo și am o poveste interesantă care este relevantă pentru ce faceți voi aici, pe care doresc să o împărtășesc cu publicul. Noi, soția mea și cu mine, am adoptat un pisoi în 2002, într-un mod care este, din păcate, tipic pentru ceea ce întâlniți voi aici. Lucram într-un bloc de apartamente și auzeam un meunat de jos. Am coborât, am găsit un pisoi negru de o lună, abandonat, fără mămică, care se plimba printre mașinile parcate. Am zis, ok, avem un pisoi. L-am luat, am o grijă de el. Am mai făcut aceeași mișcare cu încă câțiva pisoi, a zice, duzine de pisici în decursul a aproape 10 ani. Pisici a căror viață ar fi fost practic inexistentă dacă nu am fi fost noi să le luăm, să le hrănim cu biberonul, cu pipeta inițial, după aceea cu biberonul și să încercăm să le găsim o casă. Am plecat în Statele Unite și în una din vizitele la părinții mei, care între timp s-au mutat aici, am auzit despre o persoană, aș zice, excentrică, care și foarte darnică și cu persoană foarte mare iubitoare de animale, care îi ajutase și pe părinții mei cu o pisică bolnavă. Și am vrut să o cunosc această persoană. Această persoană ai fost tu, Remus. Și atunci am văzut pentru prima dată acest sanctuar. Nu mi-a venit să cred ce văd, dar în momentul când am văzut, pe baza experienței trecute, mi-am dat seama despre ce este vorba. Și în decursul celor mai mult de 4 ani de când ne cunoaștem, am înțeles cu adevărat că este un loc unde este locul pe care și-l imaginează oricine că ar trebui să fie un sanctuar de animale, în care animalele sunt vesele, sănătoase, voioase și e foarte multă dragoste în jurul lor, după cum bine se vede. Deci, ne-a făcut o deosebită plăcere să începem să colaborăm cu organizația, cu Remus și Simi, atât financiar cât și logistic, să încercăm să facem viața cât mai să asigurăm o viață cât mai bună o viață bună pentru cât mai multe animale, pisici și câini. Și încă o dată mulțumesc pentru oportunitate. Avem o listă de întrebări frecvente de la suporterii și grupurile de persoane interesate de organizație și aș vrea să trecem prin ele și să ne povestești despre ce se întâmplă aici. Sigur. Hai să luăm jos.
Hai să luăm jos, că Sunt știi unii, care asta e un motan mare. e level care după aia Da, da. mi se pune și nenorocește audio-ul. Așa e. Prima întrebare este, ce v-a făcut să luați decizia de a porni acest sanctuar? Deci, din start nu a fost o decizie să facem niciun adăpost, nici să salvăm așa multe animale. Pur și simplu ne-a ieșit în cale un animal ce avea nevoie de ajutor și în decursul anilor tot au mai fost situații de genul în care, de exemplu, una a fost cu 20 de pisici la o tomberoană iarna. Atunci nu poți să zici că din alea 20 iau numai 2, că n-am loc sau... Sigur, n-am avut nici atunci loc, dar cumva am improvizat, am făcut și așa s-a ajuns aici. Deci nu a fost un plan de la început, totul a început doar de la simplu, cum oamenii încearcă să ajută un animal și ajungi să fii depășit de situație. Cine vă finanțează? Este o afacere profitabilă și luați un salariu de la această afacere profitabilă? Asta e o întrebare foarte frecventă ce o primim. Deci noi avem asta e de fapt un ONG, dar și eu și sora avem locuri de muncă. Deci este un ONG, poți să Da, explici? este o organizație non-profit pentru animale, pentru protecția animalelor. Nici eu, nici sora mea nu luăm un salar, ci chiar dimpotrivă, locurile noastre de muncă unde ambii lucrăm, salarul ce îl câștigăm îl băgăm o mare parte în animalele de care avem grijă. Iar cine ne sponsorizează, putem zice că susținători ca tine, ca și Dana, oameni care și ei la rândul lor salvează animale, care au un animal, care știu ce înseamnă să ai cheltuieli foarte mari cu animale, fie bolnave, fie salvate. Deci ăștia sunt susținătorii, mulțumită cărora încă am putut să continuăm. De ce este NGO o organizație guvernamentală? E non-guvernamentală, da, așa e numele. Dar de ce ați luat decizia de a face un NGO? Păi, la început, sora mea nu vrea niciun fel, deci ani de zile pe cont propriu, ca persoane fizice, am salvat. Mâncarea o putem lua cu un discount, nu e enorm de mare, dar dacă ai un non-profit, atunci poți să cumperi cu discount. Și pentru strângeri de fonduri, mai ales când sunt cazuri foarte grave pentru anumite facturi, încerci. Acum, și credibilitate poate dă mai mare la o acțiune de o amploare așa de mare, când și încerci să cauți și susținători mai mulți. Deci, cam oricine salvează, eu aș recomanda să-și facă un ONG și poate îi se ușurează munca, poate găsește mai multă susținere. Nu costă, deci acum mai mult birocrația să faci acte, dar dacă salvezi animale, atunci asta e o formă de a intra în și legalitate, dar și de a găsi mai multă susținere. Deci operați acest sanctuar de mulți ani. Actualmente, câte animale aveți? Asta e întrebarea numărul 1 ce o primim, câte pisici avem. Deci, acum un număr fix nu este, pentru că zilnic se schimbă, în jur de 350, acum depinde, acum de exemplu avem 50 de pisoi micuți, doar alaltăieri am salvat 2, înainte de aia cu câteva zile 4, ieri ne-a murit o pisică, deci se schimbă numărul zilnic aproape, de aia nu poți să le enumere absolut zilnic. Câini avem 86, ăia e mai ușor de numărat, dar sincer, oamenii când întreabă, singura lucru ce e relevant e cât mănâncă și atunci de aia știm cât de mulți sunt, pentru că vezi zilnic ce mulți se consumă.
Dacă ai face un exercițiu de gândire, cam în decursul anilor, estimativ, câte animale, pisici și câini, crezi că ați salvat? În sensul de ai salvat de la moarte sigură și încercând ori să le dați, adică cu rezultate diferite, dar ce efort ați făcut? Câte animale crezi că în decursul anilor? Păi așa că estimare, cred că peste 1000, având în vedere că dacă mă gândesc la numărul de sterilizări, de exemplu la un fost doctor veterinar, numerotam. Deci puneam tablițe cu numere, de fiecare dată când sterilizam un animal era un număr și doar la veterinarul am ajuns la 285 și cu dânsul n-am colaborat doar un an jumate, 2. De atunci avem alt veterinar, aici nu mai apucăm nici eu, nici veterinarul să punem o cifră de fiecare dată când sterilizăm un animal, dar estimativ peste 1000. Am remarcat că țineți unele pisici și unii pisoi în cuști. De ce le dați un tratament atât de inuman încât să trebuiască să ajungă în cuști? Da, asta e o întrebare ce îi pusă de către mulți care nu știu cum trebuie să ții un animal proaspăt salvat din stradă. Deci asta e un lucru ce e standard pentru toate organizațiile de protecție animalelor. O pisică să o ții primată într-un țarc închis sau într-o cameră închisă dacă nu ai, de exemplu, un țarc. Dar trebuie să fie animalul ținut într-un loc unde se simte în siguranță, într-un loc unde nu sare de exemplu, mulți zic că din prima zi le-a rupt perdelele și pentru că e stresat. Deci asta e cauza numărul 1 a animalelor că se îmbolnăvesc, stresul. Deci trebuie să reduci cel mai tare, în primul rând, stresul și pentru binele lor, în primul rând, ca să îi ții izolați, mai ales până vaccinați, și ei se simt în siguranță, îi poți ține în curățenie. Deci noi avem acum 14 țarcuri, 14 plus 3 de inox, deci ai 17 țarcuri, plus o cameră de carantină, plus acasă ce avem pisici cu nevoi speciale, pisici oarbe și pisici care trebuie biberonate. Dar ăsta e motivul principal. Aveți un veterinar care să vină la sanctuar? Da, în momentul de față avem o colaborare foarte bună și cu doamna doctor Elena Bonea. Dânsa are cabinetul în satul mare. Când trebuie să ducem multe pisici la veterinar, e la o oră distanță, deci e departe. Dar și de multe ori a venit și a primit și la fața locului tratamente și diagnosticare, deci perfuzii. Deci acum, în momentul de față, avem noroc. Mai de mult nu aveam veterinari așa de buni, mai de mult nici când avea urgență sau dacă era duminică sau seară sau un animal pe moarte, nimeni nu-ți ridica telefonul, oricât de mult îi plăteam. Dar în momentul de față suntem norocoși. Spuneai mai înainte că aveți aproape 500 de animale actualmente în sanctuar. Ce planuri aveți? Câte pisici, câți câini vreți să mai luați în sanctuar? Păi, noi nu mai vrem să luăm, ne-am bucurat să dăm mai mulți în adopție, să fie un număr mult mai mic, să nu fie așa de aglomerați, în ghesuială, deci să fie în condiții și mai bune ținuți. Deci de noi nu depinde, nu dorim să fie și mai mare sau și mai mulți, dar fiecare a fost luat din condiții sau groaznice. De exemplu, ultimul câine efectiv cotez de porci a fost luat. Deci am și făcut poze și tot, are și sechele, săracul câine. Deci pisici care mor pe marginea drumului, pisici abandonate, pisici lovite de mașini. Deci astea situații care nu poți să zici că nu iau pentru că suntem full. Deci suntem full de mult, ca toate adăposturile, dar doar situațiile de
viață și de moarte, deci doar alea le mai preluam. Faceți adopții, evenimente de adopție? Deci adopții facem, evenimente de adopție am văzut cum fac alții. Noi, sincer, n-am încercat, dar deci de postat le postăm, cine e responsabil și ne caută și suntem de acord să dăm doar la persoane foarte responsabile, care țin strict de interior pisica. Câini am avut noroc în ultima vreme să dăm în adopție printr-o altă asociație și au ajuns în străinătate. Am avut multe experiențe proaste cu oameni din România care au fost și irresponsabili. Am dat pisici care după aia au zis că au dispărut, deci nu le-au ținut strict de interior. Sincer, nici nu le-a păsat că a dispărut, că după aia și-au luat alta. Precis, și aia după un timp le dispare. Deci cu adopțiile e foarte greu să găsești oameni responsabili și motiv pentru care avem așa multe animale. Această cățelușă frumoasă arată așa de frumos pentru că o hrăniți cu pisici sau de ce? Care este motivul? Nu, ea numai pisici nu mănâncă, dar ea a fost lovită de mașină în hal meu, lângă hal meu, și iarna și zile întregi era pe marginea șoselei, asta știu pentru că persoanele care m-au sunat au zis asta, că ei treceau pe acolo cu mașina zilnic și ea și cu încă un câine care avea grijă de ea, ea are coloana ruptă și totuși încă și veterinarul a zis că trebuie eutanasiat. Era complet paralizată în iarnă, dar după 3 luni de zile a fost și operată și miraculos și-a revenit, acum umblă și nu se înțelege cu restul câinilor, de aia aici cu pisicile, dar sigur nu-i recomandat un câine să fie cu atâtea pisici, dar e foarte cu minte și chiar că nu le face absolut nimic. Următoarea întrebare, să intrăm puțin în finanțe. Cât costă sanctuarul lunar? Care sunt costurile de funcționare? Deci asta depinde și de la lună la lună. Pe site-ul asociației am pus o listă de care sunt cheltuielile de bază. Depinde, este când 8.000 de euro, este când și 15.000 de euro pe lună. Sună mult, dar pentru aproape 500 de animale tratăm și pisicile cu peritonită infecțioasă, care cine știe cât costă tratamentul ăla înțelege și de ce ne costă așa de mult. Sunt luni când avem cheltuieli foarte mari cu mâncarea. Sunt în alte luni, amânăm unele facturi la veterinar. În infrastructură, acum, de exemplu, trebuie să investim pentru că în camera de carantină deja sunt 70 de pisici într-o cameră mică și trebuie să le extindem un pic ca să nu fie în condiții chiar așa de groaznice și atunci și aia costă foarte mult. Iar avem cheltuieli și cu câțiva angajați, pentru că efectiv noi doi, eu și sora mea, nu facem față, numai pentru curățenie, deci sunt lucruri care sunt absolut necesare. Și sunt cheltuieli care lumea nici nu s-ar gândi ce mult costă, de exemplu numai role de hârtie. Nu mai e vreo 1500 de lei pe lună, doar pentru curățenie, cu lavete de hârtie, cu soluții de curățenie, detergenți. O cheltuială enormă pe lună, aproape 2000 de euro, sunt doar peleții pentru litiere. Deci, cum se vede, pisicile sunt libere, dar cele bolnave și cele din carantină au peste 20 de litiere. Unele pisicile mici, de exemplu, este când de 6-7 ori pe zi trebuie să schimbi o litieră. Și cu peleți folosim, pentru că e simplu cel mai bun material ce îl poți folosi într-o litieră. Iar cum știe lumea, un palet de peleți 2000 de lei, o săptămână ne ține.
Deci de 4 ori pe lună trebuie să cumpărăm un palet de peleți. Din păcate, nicio firmă nu ne-a sponsorizat niciodată, deși tot am încercat. Le-am zis că le-am face și reclamă, dar pentru asta n-am primit niciodată sponsorizare. Și sunt cheltuieli care, efectiv lunar, ai nevoie de ele și sunt foarte mari. Având în vedere cheltuielile care, evident, sunt mult mai mari într-un sanctuar cu sute de animale decât într-o casă de om, ce știți că aveți cea mai mare nevoie în perioada curentă în sanctuar? Da, deci cele mai mari nevoi, de exemplu, ca la orice adăpost de animale, îi mâncarea, dar pentru aia în ultima vreme chiar am primit ajutor și cu mâncarea stăm ok acum. Singurul lucru ce trebuie săptămânal să cumpărăm e mâncare de recuperare pentru cei mai bolnavi, deci alea sunt conserve speciale și scumpe, ce săptămânal trebuie să tot cumpărăm. Deci când cineva vrea să ne ajute animalele, ăla e un ajutor enorm de mare. După aia, în ultima vreme, cu pisicile bolnave avem tare multe cheltuieli și atunci pe viitor asta o să fie prioritatea ca să încercăm să le facem o clinică veterinară în sanctuar ca să primească atât asistență medicală și îngrijiri, dar și medicamentele sunt foarte scumpe. Iar infrastructura în sanctuar, pe aia încercăm să lucrăm, să îmbunătățim condițiile și să fie cât mai curat, cât mai ușor de întreținut și să fie ceva sustenabil. Deci ar fi o listă lungă și chiar încercăm să îmbunătățim. Aveți cunoștințe despre alte sanctuare, poate unele mai mari sau mai bine finanțate și dacă aveți ceva colaborări cu acestea? Da, deci eu discut și colaborez cu mai multe, atât adăposturi cât și ONG-uri care salvează animale. Unii mai mici, cu mai puține animale, dar toți, eu zic că suntem în aceeași barcă, toți doar încercăm să ajutăm un animal. Sigur, în ultima vreme chiar am vrut să merg personal să văd alții ce fac mai bine, ca să văd eu ce greșesc, eu ce aș putea să îmbunătățesc. De exemplu, am fost la asociația Fundația Sache din București. Ei și-au făcut un spital veterinar foarte modern și ei zilnic salvează animale din condiții groaznice, deci chiar numai cazuri foarte grave au și ei. Am fost la Visul Oanei, unde Ovidiu Roșu ne-a făcut un tur foarte în detaliu și am văzut și acolo, el fiind medic veterinar, având o echipă de medici veterinari, au și standarde foarte ridicate și chiar am vrea să furăm cât mai multe idei de acolo. Deci și noi să facem la nivelul acela. Și da, e bine să colaborez și cu alții, de exemplu cu asociațiile din zonă colaborez foarte mult și ne ajutăm reciproc când putem, cu asociații care salvează câini. Încercăm să ne ajutăm reciproc, chiar și din Craiova și din București, deci am vorbit și cu alții din străinătate, deci și cu adăposturi străine, să văd și alții ei cum fac, de exemplu în Germania. Cu adăpostul din Germania, cu cine am vorbit, ei 100% finanțat de stat era și ziceau că ei chiar acum au pus în stradă toate pisicile pentru că primăria nu mai le dă bani. Din fericire, noi nu suntem în situația aia să depindem de o primărie sau alte adăposturi, din păcate, depind de primării și sunt șantajați pentru că terenul pe care sunt ținuți câinii aparțin primăriei și atunci primăria efectiv îi șantajează și sunt la mâna lor. Din fericire, asta e proprietatea noastră privată, terenul nostru privat, casa noastră privată, animalele nu sunt pe asociație, toate sunt pe numele meu și al sorei mele, deci și când vine un control,
toate au carnetele în regulă, sunt vaccinate, sterilizate. Aici niciodată nu o să avem problema asta cu autoritățile. Am văzut și în SUA și în alte țări aplicarea conceptului de TNR, Trap and Release. Dacă poți să explici ce este și de ce nu o faceți voi aici? Da, deci termenul TNR este o prescurtare la a prinde o pisică din stradă cu capcană, a o duce la sterilizat și de a reopune în teritoriu. Deci, sigur, în orașe, în țări unde sunt zeci de mii de pisici, nu poți, nici eu n-aș putea să aduc aici 10.000 de pisici, pentru că efectiv nu poți, nici financiar, nici cum, nici logistic, nici cum. Deci sigur că trebuie sterilizate, dar noi nu le punem înapoi în stradă pentru că acolo efectiv mor, deci n-au o viață lungă. Acum oamenii, alții o să zică că am fost în Grecia, am fost în Turcia, în Roma, am văzut pe străzi ce multe pisici și pot să rămână, ce bine le acolo. Dar lumea îi vede pe cei sănătoși, dar când o pisică e bolnavă și se trage într-un șanț să moară, nimeni nu vede. Deci asta e realitatea și noi doar atâta le-am recomandat și la alții, înainte să repună pisica în teritoriu, măcar să-i dea o șansă să încerce să-i găsească o casă, un foster, să nu fie ruptă în bucăți de câini sau lovită de mașini. Aveți vizitatori și voluntari? Da, mai primim și vizitatori, voluntari mai puțin. Acum, din păcate, voluntari ce am avut au fost de unică ocazie, mai mult de curiozitate au venit oamenii. Pe cine te poți baza e oamenii pe care îi și plătești. Ei poți să zici că sunt și voluntari pentru că iubesc animale și vin de plăcere, dar te poți baza pe o persoană care nu neapărat aș zice salariați, ci colegi, pentru că lucrăm cot la cot. Da. Mai înainte ne spuneai despre cheltuielile semnificative lunare care sunt necesare pentru a rula o organizație așa de mare. Cum faceți managementul bugetului? Aveți cheltuieli foarte mari? Aveți risipe în anumite părți ale bugetului? Cum urmăriți? Da, păi eu și sora mea gestionăm. Acum sunt momente când nu suntem pe aceeași lungime de undă când bugetul e mic sau și când ai mai mulți bani pe ce ar trebui investit să se și vadă ceva, că acum lunar când cheltui 1000 de euro pe mâncare, pe tratamente, bagi 1000 de euro într-un animal și nici măcar nu-l poți salva. Acum eu n-aș numi o risipă și nici nu-mi pare rău de banii ăia, dar risipa au fost lucruri care, de exemplu, odată am dat câteva mii de lei pe un robot de aspirat și pentru alte adăposturi de pisici care vor să cumpere, să nu facă greșeala mea, pentru că nu e practic la un adăpost de animale. Dar o mătură și o lopată, cam atât, și un mop. Da, am încercat și noi să eficientizăm. Risipă, de exemplu, cheltuielile cu peleții, care sunt enorme, dar e necesar. Deci acum e risipă, dar nu poți fără. De ce nu poți fără peleți? De ce nu poți să iei nisipul ăsta nisipul obișnuit? galben, exact. Clamping. Și taică-meu, da, și cu taică-meu am avut discuții azi de multe ori, că ce mulți bani ne economisi, ai acolo o groapă de nisip, folosește-le la înlitieră. Păi, unul la mână din punct de vedere igienic, deci sanitar, bacteriile în peleți nu se înmulțesc așa de tare. Deci fiind materie organică, ajunge înapoi în grădină ca un compost. În grădină ciupercile, fungii descompun materia organică și omoară bacteriile, cum de exemplu E. coli
Și ăsta e un lucru foarte important la un adăpost cu multe animale, curățenia și să nu ai boli infecțioase. Bacteriile dezinfectăm cu spirit, cu clor, spălăm toate hainele, detergenți foarte mulți folosim. Deci, efectiv, litiere de inox ce se pot dezinfecta zilnic. Peleții de rășinoase sunt cei mai recomandați și din punct de vedere, deci nici nu miroase așa de tare, poți să-l cureți foarte ușor și la urmă îl folosești în grădină ca și compost. Deci versus bentonită chiar e mult, mult mai bun. Mai scump. Da. Dar pentru un motiv bun. Da, da. Și tot legat de cheltuieli, de ce puneți, de exemplu, gresie și faianță? De ce nu doar vopsiți pereții sau aveți o grădină mare? Nu se pot reduce costuri aici? Da, deci astea sunt chestii care ani de zile le-am amânat sau n-am avut fonduri pentru. Acum am investit foarte mult, de exemplu, să punem faianță în toată casa la pisici, mai ales în camera de carantină, să putem curăța și dezinfecta mult mai bine. Deci când o să fie gata, o să fie ca un spital de curat. De vopsit cu vopsea cu ion de argint, ani de zile. Deci avem, cred că, 10 straturi de vopsea cu ion de argint pe pereți, că îi cureți, dar după aia trebuie iară să zugrăvești. Pe an de 3-4 ori numai zugrăveam, deci numai efortul ăla, numai câtă muncă, câtă investiție, și aia era o investiție foarte mare. Deci așa, pe timp, o să fie mult mai bine și pentru animale și în timp o să și economisim, nu dăm pe vopsea atâția bani. În grădină, de exemplu, cum se vede în spate, merg aspersoarele, numai pe curent electric, câteva mii de lei pe lună ca să meargă. Aproape tot timpul trebuie să meargă aspersoarele. Pentru așa o curte mare trebuie să și cureți, deci cu apă și cureți și mai ales că sunt atâtea pisici. E un deal de nisip, de fapt, toată proprietatea asta. Deci ar fi deșert, efectiv ar fi deșert aici. Și așa putem ține un mic ecosistem. Deci dacă ai plante, apă, e mult mai curat, nu trebuie să-ți bați capul de bacterii, de infecții, de boli infecțioase. Tot pomenești despre bacterii și de unde ai cunoștințe despre bacterii? Ai citit și tu online undeva sau ai pregătire ceva serioasă? Profesie sunt biolog, cu masterat în analize biomedicale, am dat masterat și în lucrări despre fungi, cum sunt cei mai mari No, lăsăm la biomedicale, ok? Să nu mai intrăm, să nu, că lungim prea mult. Okay. Am văzut multe posturi pe care le-ai pus pe internet despre pisici, despre FIP și despre tratamentul scump cu GS. Dacă tratamentul e atât de scump, de ce să nu le eutanasiați pe acele pisici care au această infecție? Da, deci boala de peritonită infecțioasă e o boală virală la pisici. Nu e contagioasă ca și, de exemplu, gripa sau o răceală. Deci poate să facă boala și o pisică care e ținută strict în casă și nu are contact cu nicio altă pisică. Deci, dar tratamentul e foarte scump și am salvat, cred că, peste 100 de pisici cu boala asta. Dar rata de succes în ultima vreme e circa 50%, deci chiar cu tratamentul foarte scump. E un antiviral, MIGS, și nu le eutanasiem pentru că noi încercăm să dăm o șansă la toate animalele. Deși am avut veterinari care ne-au recomandat că absolut toate pisicile bolnave să le eutanasiem, moment în care am schimbat veterinarul. Deci
Îmi dau seama că trebuie să fie o decizie foarte dificilă. Orice decizie care implică bani și viața unei ființe este o decizie dificilă, dar eu personal pot să înțeleg dacă ai o rată de succes de jumate, și eu cred că merită a încerca pentru a salva. Da, deci de exemplu am avut, încă și acum îl avem pe Gandalf, un motan care de 3 ori a făcut recidivă. Deci la boala asta și după ce îl tratezi, se face bine, la 1 an de zile poate să-i reapară. Și atunci din nou trebuie să încep tratamentul. Și în ultimii 5 ani, de 3 ori a făcut recidivă, adică de 2 ori a făcut recidivă, odată a avut prima dată boala și de 3 ori a primit tratament și foarte bine. Un motan bătrân, dar cu formă, deci a avut icteri, era galben ca lămâia, cu abdomenul umflat, plin de lichid. Și încă până în ziua de astăzi e bine. Deci acum mulți medici poate îți recomandă că nu merită, dar eu zic și când este o șansă, atunci merită să încerci. Postezi și postați multe videouri și poze cu atâtea pisici și câini. Multă lume se întreabă, oare sunt generate de AI sau... Pentru că pare incredibil. Cred că răspunsul cel mai bun la întrebare ar fi să dăm un micuț tur la această turmă din spate Da, care acolo sunt ne cei mai înconjoară mulți. și hai să le vizităm puțin. Aceste pisici Așa, generate acum de AI. dorm cel mai bine la echidistanță. Echidistante, parcă Da. intenționat s-ar fi pus așa. Acum, nu toți sunt prietenoși, unii sunt mai fricoși. Știu. Avem niște prieteni. Hai puțin. Da. Și tu, micuța. Da. Pe tine te știu. Da. Ești tu frumos. Da. Hai. Da. Ăla e Tyson. Tyson. Da. El a avut mandibula ruptă. Efectiv, i-au băgat firă de metal în ea. Oh, wow. Da. Mulțumesc încă o dată pentru oportunitatea de a vă pune întrebări și vreau să vă mulțumesc din suflet că oferiți această șansă animalelor abandonate, a unui număr imens de animale abandonate și de fiecare dată când vin să vă vizitez, este un loc înconjurat de dragoste, de pisici fericite, de pisici care sunt optimiste, care se simt bine și, încă o dată, ca un iubitor de animal, vă mulțumesc din suflet că faceți asta și încercăm să vă ajutăm cât putem de mult. Mulțumim. Pentru cât mai mult timp posibil. Mulțumim. Mersi frumos!